Tatiana stătea pe telefon, răsfoind rețelele sociale și așteptându-și prietena. În curând, aceasta urma să vină pentru manicură, pe care Tatiana o făcea excelent. Și iată, sunetul ușii. Tatiana s-a grăbit să deschidă. În fața ei stăteau Svelana și Andrei. Tatiana nu se aștepta să-l vadă pe Andrei. Se înțelesese cu prietena să se întâlnească doar ele două. Inima ei a început să bată nebunește. Și Tatiana și-a amintit că nici măcar nu era machiată. Se simțea rușinată și supărată. Se vedeau atât de rar. Bună, Tatiana! O îmbrățișa Svelana. Îmi pare rău că l-am adus pe Andrei, dar el are liber astăzi, iar apoi mergem la restaurant, așa că va sta aici. Te deranjează? Nu, desigur. I-a spus Tatiana, lăsându-i să intre. Svelana s-a îndreptat spre bucătăria spațioasă, unde era amenajat un colț pentru un mini-salon de manicură acasă. Era o lampă pentru manicură, un raft cu geluri și tot ce era necesar. Andrei a mers mai departe, în sufragerie. Nu vrei ceai? I-a propus Tatiana. Ce? Nu a auzit imediat Andrei. Nu, a zâmbit el. Nu am nevoie de nimic. Mulțumesc. Tatiana s-a întors în bucătărie, unde Svelana se așezase deja pe scaun. Era complet absorbită de telefon și nu a observat-o imediat pe prietenă. Ei bine, să începem? S-a așezat Tatiana la locul ei de muncă. Ea lucra ca manicuristă, așa că Svelana a decis să vină la ea. Era mult mai bine decât să-și încredințeze mâinile unor meșteșugari necunoscuți, care poate nici nu sterilizau instrumentele corespunzător. Cine să verifice? Era sigur și puteau vorbi despre multe. Hai, a răspuns Svelana. Doamne, Tatiana, nu-ți poți imagina ce va fi astăzi. Și ce va fi? Te duci la un restaurant foarte fain? A întrebat Tatiana cu un ușor sarcasm. Nu, restaurantul nu are nimic de a face cu asta. Hai, ghicește. Te voi ajuta. În zilele acestea, fetele vor să arate perfect. Tatiana nu avea nicio idee în minte. Poate că v-ați decis să vă căsătoriți? A riscat Tatiana. Aproape. El îmi va face o propunere, a șoptit prietena. Ochii ei străluceau de fericire. Dar Tatiana s-a simțit brusc neliniștită. Chiar acesta era sfârșitul? Și de ce suferea atât de mult în ultimul an? Era evident că nu avea nicio șansă. Totuși, el era băiatul prietenei ei. Dar cel mai frustrant era că nu-l putea suporta. Dar se pregătește totuși să se căsătorească. Dar cum era posibil? Ce nedreptate! De ce cineva suferă din dragoste nefericită, iar altcineva se căsătorește nu cu omul, ci cu banii lui? Apropo, mi-a dăruit un telefon nou. A adăugat Svelana cu invidie. Ultimul iPhone. E atât de frumos. Și ești sigură că e corect? Ce anume? Nu a înțeles prietena. Dar ești sigură că acesta este omul potrivit? Desigur. Cine ar rata o astfel de ocazie? Și mama mea spune că este o partidă fantastică. Și pentru bani. Ei bine, nu doar pentru bani. Andrei este destul de chipeș. Dar ai dreptate, nu-l iubesc. Dar știi deja asta. Ești fericită? Ești fericită că mă căsătoresc? Dar ești sigură că el îți va face propunerea astăzi? De unde ai luat asta? Cum adică? Mă duce la cel mai scump restaurant din oraș, mi-a spus să mă îmbrac în cea mai frumoasă rochie și să-mi fac manicura. Totul indică faptul că vrea să-mi facă o propunere. Tatiana a simțit o durere auzind asta. Chiar Andrei era atât de orb și prost? Ei bine, totul. A concluzionat meșteșugara după 2 ore de muncă minuțioasă. Acum poți cuceri orice inimă în siguranță. Și să le distrugi, a adăugat Svelana cu un zâmbet viclean. Îți mulțumesc, Tatiana. Apreciez foarte mult. Ascultă, dacă el îmi face cu adevărat propunerea, iar eu sunt sigură de asta, te invit la petrecerea noastră. Pentru el va fi, desigur, o surpriză, dar eu deja chem invitații. Așa că vei veni. Va fi la casa de la țară. Voi veni, a zâmbit Tatiana, deși inima ei se umplea de durere. Pentru ea, această petrecere va fi ca o înmormântare. Inima ei va fi complet distrusă. Oh, ați terminat? A întrebat Andrei, ieșind din cameră. Da, a exclamat fericit Svelana și s-a aruncat în brațele băiatului. El a început să-i admire manicura și să suspine admirativ. Această reacție a amuzat-o chiar pe Tatiana. Se pare că el o iubește cu adevărat pe Svelana. Chiar îi părea rău pentru acest naiv.
Tatiana a condus cuplul fericit și le-a urat noroc, iar Svelane i-a făcut cu ochiul la revedere. Aceasta era deja în al 9-lea cer de fericire, așteptând propunerea. După ce Tatiana a rămas singură, a decis să se întindă pe canapea și să se odihnească puțin. Fata nu și-a dat seama cum a ajuns pe profilul lui Andrei și a început să răsfoiască fotografiile lui. În unele dintre ele, el era incredibil de chipeș. Dar de ce nu a avut noroc? De ce îi merge bine unor proști care așteaptă doar bani de la băiat? Era extrem de nedrept, iar Tatiana nu putea accepta asta. Și atunci i-a venit o idee interesantă. A așteptat să o sune prietena. Asta s-a întâmplat târziu noapte, pe la 12. Tatiana, Tatiana, striga prietena la telefon. Mi-a făcut propunerea. Știam că se va întâmpla. Tatiana, voi fi soția lui. Este atât de frumos. Doamne, ai vedea acest inel. Felicitări! A încercat Tatiana să simuleze bucuria. Înțelegea că aceasta era o prietenie groaznică. Totuși, o prietenă ar trebui să se bucure pentru fericirea celeilalte. Dar Tatiana nu putea fi fericită, deoarece era îndrăgostită de Andrei, încă înainte ca Svelana și el să înceapă să se întâlnească. Îți voi arăta cu siguranță la petrecerea de sâmbătă. Apropo, despre acea petrecere. A trecut Tatiana mai aproape de subiect. Încerca să-și formuleze gândul cât mai clar, astfel încât să nu poată fi înțeles greșit. Pot să-ți fac o surpriză? Ce fel de surpriză? A întrebat Svelana, puțin tensionată. Voi invita o persoană interesantă. Nu este un clovn, dar va fi cu siguranță amuzant. Ah, da, dă numărul organizatorilor. Desigur, a fost de acord Tatiana și a notat numărul pe o bucată de hârtie. Încă o dată, te felicit. Sunteți un cuplu atât de frumos. Oh, nu spune. El va avea cel mai bun costum pentru nuntă. Vom sărbători într-un adevărat castel. În general, pe drumul spre casă, am discutat deja totul cu el. Doamne, ai vedea acest inel. Costă milioane. Aștept cu nerăbdare să văd această frumusețe indescriptibilă. Acum du-te să te odihnești. Cu siguranță ești obosită. Ai dreptate, Tatiana. Încă o dată, mulțumesc pentru felicitări și pentru surpriză. Sper că va plăcea tuturor. Cu siguranță vă va plăcea. A spus Tatiana cu o voce sumbră și a râs. Totul, pa! Și a închis. Așadar, permisiunea pentru surpriza specială a fost obținută, ceea ce înseamnă că putea începe să acționeze. Târziu în noapte era deja nepoliticos să sună organizatorii, așa că Tatiana s-a ocupat de asta dimineața. Își prăjea clătite în tigaie, în timp ce încerca să sune la acel număr de telefon. Bună ziua! Ați sunat la Visuri de Aur. Organizăm petreceri și nunți. Dacă aveți nevoie de ajutor cu organizarea unei nunți, apăsați 1. Dacă doriți să contactați un operator, apăsați 2. Dacă, spunea asistentul vocal. Dar Tatiana a întrerupt discursul său, apăsând cifra 2. Acum trebuia să aștepte un răspuns. Bună ziua! Mă numesc Carina, vă ascult. A salutat, în sfârșit, operatorul. Bună ziua! Prietena mea a comandat de la voi o petrecere pentru data de 16. Svelana Bogatova. Operatorul a tăcut câteva secunde, căutând informații, apoi a răspuns. Da, există așa ceva. Eu sunt prietena ei și aș dori să-i fac o mică surpriză. Îmi pare rău, nu pot face modificări în program fără permisiunea clientului. Nu, te rog, ascultă-mă, a cerut Tatiana. Svelana mi-a dat permisiunea să-i fac această surpriză. Totuși, va fi posibilă doar cu ajutorul vostru. Bine, a fost de acord operatorul. Atunci acum voi transmite informația responsabilului pentru organizarea acestei petreceri și te voi transfera la el. Apelul a fost pus pe așteptare, iar o muzică plăcută a început să cânte. Tatiana chiar dansa de bucurie, deoarece spera foarte mult la surpriza ei. În cele din urmă, i s-a răspuns. Bună ziua! Mă numesc Milana. Sunt organizatoarea petrecerii prietenei tale. Cu ce te pot ajuta? Bună ziua! Vreau să-i fac o surpriză. Care va fi esența? Mă voi deghiza în țigancă și voi spune că m-am îmbolnăvit și nu voi veni la petrecere. Nimeni nu trebuie să știe că eu sunt în machiajul țigăncii. Va fi amuzant dacă voi putea prezice viitorul invitaților. Sunt sigură că își vor aminti mult timp de asta. Dar nu va fi prietena ta supărată din cauza absenței tale? Pentru ea, aceasta este o zi foarte importantă.
Da, dar ea este înțelegătoare. Mai bine mă îmbolnăvesc acasă decât să infectez pe toți invitații. Ei bine, putem organiza așa ceva? Ce trebuie să facem? Doar să mă lăsați să intru la petrecere în acest costum și să păstrați acest secret. Bine, vom păstra secretul tău în mormânt. A glumit Milana. Voi transmite totul prezentatorului, care deja creează programul serii, și voi informa securitatea. Te vor lăsa să intri. Îți mulțumesc foarte mult. Tatiana a sărit de bucurie. Planul ei începea să funcționeze. Totul mergea bine și părea genial. În toată această săptămână, a încercat să facă un machiaj excelent de țigancă și chiar a cumpărat haine pentru a nu fi recunoscută. Cercei de aur cu inele, toate acestea au devenit atribute pentru Tatiana. Această seară promitea să fie extrem de interesantă. Petrecerea avea loc într-o casă de la țară, care semăna puțin cu un castel. Tatiana a sunat-o pe prietenă dimineața și a avertizat-o despre boală. S-a scuzat mult, dar Svelana era atât de fericită încât nu s-a supărat prea mult că prietena ei nu era acolo. Tatiana s-a machiat bine, s-a îmbrăcat și s-a schimbat de nerecunoscut. Acum nici măcar mama ei nu ar fi recunoscut-o. S-a apropiat de casă, de unde deja se auzea muzica, a arătat biletul la intrare și a fost lăsată să intre. Cel mai greu era deja în urmă. A trecut printr-un coridor întunecat spre culise. Acolo erau multe costume diferite care nu erau folosite în acea zi. Tatiana a simțit chiar mirosul bucătăriei și aroma delicateselor. Probabil, invitații deja mâncaseră felurile principale și acum așteptau deserturile. Și acum va ieși la noi un oaspete neobișnuit, care poate prezice soarta după liniile de pe palmă. Așa că toți doritorii pot ridica mâna, iar ghicitoarea noastră se va apropia de ei, a anunțat prezentatorul, iar Tatiana a ieșit la lumină. Era extrem de emoționată și se temea să nu facă ceva greșit, iar apoi se temea de deconspirare. Dar invitații, deja puțin beți, au întâmpinat-o cu entuziasm. Cineva striga tare să fie observat primul, cineva aplauda pur și simplu. Toți erau deja destul de veseli și se bucurau, chiar dacă acum ar fi scos King Kong. Primul lucru pe care Tatiana a decis să-l facă a fost să se apropie de un bărbat necunoscut de vârstă medie. I-a prezis ceva foarte banal, că va trăi mult și va fi fericit, iar apoi a trecut la Andrei. Ei bine, hai, Cassandra, prezice-mi soarta, a spus Andrei cu dispreț. Se vedea că el nu credea deloc în toată această magie, la fel cum nu credea nici Tatiana. Dar ea se prefăcea bine că este o ghicitoare profesionistă. Nu fi obraznic, băiete, a spus Tatiana cu o voce sumbră, făcându-se că este foarte supărată. A început să-i examineze mâna, gândindu-se deja la textul memorat. A încercat să-l facă cât mai înfricoșător, astfel încât sângele să-i înghețe în vene. Oh, dragule, ce văd? Ce vezi? S-a tensionat Andrei. Vorbește deja. Ești la o răscruce, i-a șoptit Tatiana. Te vei dezamăgi curând în dragostea ta. Logodnica ta este cu tine doar pentru bani. Oh, ce prostie spui! Crezi că voi crede? Dar vrei să crezi, vrei să nu crezi. Dar știi că predicțiile mele se împlinesc întotdeauna. Ține minte cuvântul meu. Nu te iubește. Andrei a râs și a mai luat o înghițitură de șampanie. Tatiana știa că el nu va crede imediat, dar poate măcar va începe să se uite mai atent la logodnica lui. Tatiana a făcut câteva predicții pentru toți doritorii, iar apoi a zburat din castel ca o pasăre. Apropo, Svelana nu a prezis nimic. Fata a refuzat categoric să-și cunoască soarta și a râs doar de predicțiile altora. Oh, îmi pare rău că nu ai fost. A povestit mai târziu Tatianei Svelana la telefon. Iar Tatiana se făcea că nu știe nimic și asculta foarte atent. Svelana a vorbit despre ghicitoare timp de câteva minute lungi. A fost foarte memorabilă pentru ea. Apropo, ce surpriză voiai să-mi faci? A întrebat brusc Svelana. Asta nu vei afla niciodată. A râs Tatiana. Nu, spune-mi. Voi aștepta următoarea ocazie convenabilă, a protestat Tatiana în glumă. Ascultă, când va fi nunta voastră? În cele din urmă? Toamna, în octombrie. Am visat toată viața să mă căsătoresc exact în această perioadă a anului. Imaginează-ți, frunzele au uricat din copaci, iar tu stai la altar și pronunți cele mai dorite cuvinte. Andrei a spus că va investi 5 milioane în nunta noastră. Îți dai seama? Totul trebuie să decurgă perfect. Mâine mergem deja la oficiul stării civile să alegem data. Oh, în general, în curând mă voi muta de la tine, Tatiana. Voi petrece tinerețea pe Maldive. Pe Maldive. Ei bine, da.
Ca soție, voi putea cheltui și mai mulți bani. Și acum nu poți. Acum Andrei interzice. Mă duc o dată în plus la salonul de frumusețe, iar el nu vrea să plătească. Apoi avem certuri din cauza asta. Dar el mă iubește totuși. Ei bine, Tatiana, întâlnește-te cu cei care sunt dispuși să cheltuie toți banii pe tine. Mai bine să fii iubită decât să iubești. Eu cred că trebuie să iubești și să fii iubit. Asta este fericirea. Asta este părerea mea. Ei bine, nu contează. Sunt foarte fericită pentru voi, a mințit Tatiana. Oh, da, tu încă nu ai experiență. Viața te va învăța să iubești banii. Fetele au mai discutat puțin despre viață, au discutat despre planurile pentru săptămâna următoare și s-au despărțit. Cu cine vorbeai? O îmbrățișa pe iubita sa Andrei. Cu Tatiana. Discutam cât de bun ești tu pentru mine. Mila a râs Svelana. Iubitule, mâine îmi dai câteva bancnote roșii pentru mâncare? Unde te duci mâine? Voiam să mă întâlnesc cu Jena. Îmi dai? Desigur, draga mea. Andrei a condus fata până în dormitor, iar el, sub pretextul că vrea să mai stea puțin în bucătărie, a plecat în sufragerie, unde a deschis conversația lor. Și dacă ghicitoarea avea dreptate? Și dacă Svelana îl folosește doar? A decis să recitească conversația lor și să numere cuvintele de încurajare sau declarațiile de dragoste. Numai că a fost dezamăgit. Aproape toate mesajele de la Svelana erau despre bani. Trimitem 5, pisicuță. Trimitem pentru sprâncene. Vreau să mănânc, trimitem bani. Și altele în același spirit. Asta l-a întristat foarte mult pe Andrei. Chiar o folosește. Ei bine, hai să dormim? Svelana s-a dus la el, încercând să se uite în telefonul lui. Îți ascunzi amantele de mine? A glumit ea. Desigur. Întotdeauna îți mint și te înșel, a zâmbit el. Dar ce se întâmplă cu nunta noastră? S-a făcut că este supărat Svelana. Dar nunta va avea loc, a sărutat-o Andrei. Mâine voi merge să semnez contractul cu Oleg, cred că ne va aduce un profit bun. Ei bine, sau vom da faliment. Fie pană, fie propunere, înțelegi? Svelana s-a schimbat imediat la față și a palidit. Cum? Cum adică faliment? Ai spus că nunta noastră va fi splendidă. Poate că nu ar trebui să încheiem această afacere riscantă? Cine nu riscă, nu bea șampanie, a răspuns Mihail cu încredere. Desigur, a mințit. Băiatul era sigur de partenerul său. Afacerea va aduce mulți bani, dar de ce să nu facă un experiment și să se distreze puțin? Svelana s-a speriat cu adevărat. De dimineață, Svelana a plecat deja la alergare și a lăsat un bilet pe frigider, în care era scris că se va întâlni seara cu Tatiana și ar fi bine dacă Andrei ar însoți-o. Desigur, în bucătărie, ca de obicei, nu era micul dejun gata, așa că băiatului a fost greu să înghită repede cerealele cu lapte și cafeaua instant. Și el visa întotdeauna ca fata lui să-i facă măcar un mic dejun gustos. Nu este atât de greu uneori să faci o plăcere unei persoane dragi, când ai ocazia. În timpul zilei, Andrei s-a întâlnit cu Oleg și a discutat puțin cu el despre afaceri și chiar despre viața personală. Ei bine, mă căsătoresc în toamnă, a împărtășit Andrei. Da. Cu cine? Cu acea frumoasă, cum o cheamă? Svelana. Da, exact. Sunt sigur că ea este cea. Această întrebare l-a dus pe Andrei într-o ușoară confuzie. Nu s-ar fi gândit niciodată la asta înainte, dar acea ghicitoare părea să fi atins ceva în sufletul său. A început să se îndoiască de tot, de sentimentele sale, de sentimentele Svelei și să se gândească constant dacă aceasta este o relație adevărată. Cred că da, a răspuns totuși Andrei, pentru că pauza s-a prelungit prea mult. Desigur, băiatul nu era sigur de nimic. După acea petrecere, era înfricoșător să vorbească despre Svelana. Ce are ea? Ce nu au alte fete? Frumusețe, grijă, dragoste pentru el, atenție, inteligență. De fapt, răspunsul a venit foarte repede. Svelana nu avea nimic, în afară de primul punct. Asta îl speria. Ești încă tânăr, nu te grăbi cu căsătoria. Petreceți încă 1 an sau 2 împreună. Poate că relația voastră se va schimba atât de mult încât nu va merita să te căsătorești, a sfătuit Oleg. I-am făcut deja propunerea. Nu vreau să mă retrag. Am muncit pentru asta ani de zile. Ne întâlnim din timpul universității. Unele șert nu își arată colții veninoși până când nu le ești convenabil. Nu compara logodnica mea cu un șarpe, s-a indignat Andrei. Observă că tu ai comparat-o, nu eu, a zâmbit Oleg, apoi și-a îndreptat privirea spre contract.
Ei bine, să semnăm, în sfârșit, afacerea? Da, hai, a răspuns Andrei cu ușurare și a semnat într-unul dintre pătrățele. În fereastra alăturată a semnat și Oleg, s-au strâns mâinile, ceea ce însemna nu doar o prietenie veșnică, ci acum și o colaborare, și un parteneriat în afaceri. Seara, așa cum a cerut Svelana, Andrei s-a dus la Central Park, fetele ieșeau încet din el, discutând despre tot și mâncând înghețată. Lângă Svelana mergea Tatiana, prietena ei. Fata a studiat și ea la universitatea lor, dar ca programator. Cândva, chiar îi plăcea lui Andrei, dar el a preferat-o pe Svelana. Probabil că a considerat-o mai atrăgătoare, deși ambele fete erau frumoase în felul lor. Bună, Tatiana! I-a zâmbit el prietenei logodnicei sale. Svelana a terminat înghețata și l-a sărutat pe obraz. Iar Tatiana nu a răspuns la salut. Pur și simplu stătea, ca înfiptă. Ciudată! Probabil că de aceea Andrei nu a ales-o. A fost întotdeauna așa. De ce nu te saluți cu el? S-a adresat prietenei Svelana. Sau te-a supărat cu ceva? Nu, îmi pare rău, s-a trezit brusc Tatiana. M-am gândit. Bună, Andrei. Andrei a zâmbit doar în răspuns. Cum altfel ar fi putut reacționa? A pus mâna pe umărul Svelei, iar Tatiana mergea lângă ea. Cum a fost plimbarea? A întrebat Andrei. Foarte bine. Mi-am cumpărat o geantă nouă și o rochie. Acasă o să apreciezi. Îți dai seama, în acest butic lucrează niște proaste. Nu au vrut să o lase pe Tatiana, pentru că au crezut că nu este cu mine. Deși eu sunt și un client obișnuit. I-a șoptit Tatiana. Se părea că era supărată. Poate că arăta cumva ciudat. De obicei, consultanții își dau seama imediat de dimensiunea portofelului după haine. Groaznic, dar adevărat. În general, am cumpărat geanta pe care o voiam. Apropo, am trecut pe lângă un amanet și am văzut un colier atât de frumos în vitrină. Chiar l-am fotografiat. Svelana a scos telefonul și a început să răsfoiască galeria ei. Soare, s-a adresat Andrei, voi putea să-l văd acasă. Poate că ne putem întâlni? Vreau să-ți povestesc multe. Svelana parcă nu l-a auzit, a rămas blocat în telefonul ei și a continuat să răsfoiască galeria. În cele din urmă, a găsit fotografia dorită și i-a băgat-o direct în fața lui Andrei. Uite, asta e, a spus ea. Da. Minunat, a răspuns Andrei trist. Apoi, Svelana a primit un mesaj de la cineva și s-a deconectat complet de la această lume. Situația a fost salvată de Tatiana, care întotdeauna venea în ajutor în astfel de situații. Ei bine, cum a fost ziua ta? A întrebat ea cu bâlâândețe. Oh, măcar cuiva îi pasă aici. A observat Andrei cu sarcasm, sperând că iubita lui va acorda atenție. Dar nu a avut efect. În curând, Svelana a plecat la o bancă pentru a vorbi cu prietena la telefon, iar Andrei și Tatiana au rămas să stea împreună și să privească cerul nopții. Îmi povestești? Sau trebuie să vorbim doar la lumina zilei? A întrebat din nou Tatiana. Andrei îi plăcea că ea se interesa atât de mult de afacerile lui. Lasă-o să vorbească cu prietena. Cât vrea. A râs Andrei. Îți voi povesti, dragele mele prietene. În general, astăzi, în sfârșit, am încheiat afacerea cu Oleg, am petrecut o lună pentru a finaliza documentele și iată, a ieșit. Exact ca o piatră de pe umeri. Apoi am decis să mergem la o pizerie, am cumpărat acolo mâncare. Și, în cele din urmă, aproape m-am îmbolnăvit. Din ea a ieșit acel maro. Acea ticăloșie. Un gândac. L-a ajutat Tatiana. Da, exact. Mă îngrozesc doar la menționarea lui. Insect groaznice și neplăcute. Mă tem de ele până la nebunie. Dar cui îi plac? A râs Tatiana. Chinezilor, a răspuns rapid Andrei. Ei le mănâncă ca pe nuci. Desigur, uscate. Sincer, niciodată nu am înțeles această atracție pentru insect. Iar francezii mănâncă broaște. Noi nu-i judecăm? Da, Andrei s-a uitat la cer. Astăzi era neobișnuit de curat. Chiar se vedeau stelele, ceea ce era foarte ciudat, deoarece în oraș de obicei nu se pot distinge. Ascultă, dar tu vei veni la nunta noastră? A întrebat el brusc. Ei bine, desigur. Svelana m-a invitat. Andrei a privit scurt spre Svelana. Ea nu-i acorda deloc atenție și vorbea cu prietena la telefon. Ascultă, dacă sunt sincer, îmi este foarte frică să mă căsătoresc. Am o frică că am greșit.
Observ din ce în ce mai des la ea anumite trăsături pe care nu le-am văzut înainte. Deodată a spus Andrei. Ea vorbește foarte rar despre sentimentele ei și, în general, adesea inițiază o conversație cu mine doar pentru a-mi scoate bani. Oare chiar înnebunesc? Sau ea este într-adevăr atât de mercantilă? Nu pot judeca, desigur, dar îi plac banii. Este o fată îngrijită. Tu nici măcar nu-ți poți imagina cât cheltuie ea pentru această îngrijire și pentru vizitele la cosmetolog. Oh, eu tocmai știu, a răspuns Andrei, închizând ochii. Și aceste cifre mă sperie. Nu că aș fi vreun zgârcit sau un sărăntoc care nu poate să-și întrețină prietena, dar trebuie să existe limite. Ce părere ai? Dacă aș avea un iubit, nu i-aș cere niciun ban. E rușinos. Să decidă singur cât poate să aloce. În plus, eu câștig și nu intenționez să mă sprijin complet pe viitorul meu soț. Tatiana și-a împărtășit planurile de viață. Din păcate sau din fericire, Svelana a terminat conversația cu prietena și s-a apropiat de ei. Ei, ce zici? Mergem acasă? A propus ea, foarte mulțumită. Hai, Andrei a suspinat greu și a luat-o de braț. Tatiana îi era foarte milă, dar nu putea să-l ajute cu nimic. Andrei și-a ales singur o astfel de fată. Au trecut câteva luni de atunci. Svelana continua să se comporte ca cea mai răsfățată diva. Cererea ei devenea din ce în ce mai mare, iar Andrei continua să-i ofere. Nu putea să-i refuze. Totuși, o iubea. Așa părea. Era logodnica lui. Au decis să organizeze nunta în aceeași localitate unde a avut loc petrecerea de logodnă. Numai că au ales o clădire mai mare, cu o terasă mai frumoasă. Acolo erau fântâni, grădini superbe, sculpturi și diferite colțuri retrase. În general, Svelana era fericită, la fel și mama ei. Se minunau de aceste frumuseți, iar Svelana le spunea organizatorilor cum și ce să aranjeze. Toți se pregăteau pentru nuntă. Mireasa, mirele, părinții, invitații. Numai Tatiana cădea într-o depresie și mai profundă. Planul ei cu ghicitoarea părea să fie eșuat. Andrei nu a ascultat-o și s-a căsătorit totuși cu Svelana. Acea zi era foarte înorată, ceea ce era normal pentru toamnă. Părea că vremea însă și șoptește că căsătoria va fi nefericită. Dar Svelana era plină de bucurie. Mama ei o încuraja, spunând la fiecare minut cât de minunată este această partidă. Tatiana umbla pe teritoriu, gânditoare și foarte posomorâtă. Nimeni dintre invitați nu o observa, iar ea nu avea niciun chef să vorbească cu cineva. De fapt, nu-i plăcea deloc să fie acolo, dar trebuia să-și arate respectul față de prietenă. Oricât de îndrăgostită era Tatiana de iubitul ei, el era al ei și doar al ei. Nimeni nu putea pretinde locul Svelanei. În timp ce Svelanei îi făceau coafura, iar ea se distra mâncând bomboane, Andrei a intrat în cameră. Era agitat, părul îi era zbârlit, iar expresia feței lui era de parcă tocmai fugise dintr-un spital de psihiatrie. Ce faci? S-a certat Svelana cu el. Mirele nu trebuie să-și vadă mireasa înainte de nuntă. Nici măcar nu-i permit mamei să intre aici. Trebuie să-ți spun ceva, a suspinat el. Putem vorbi în privat. Svelana a dat din cap către stilista ei, iar aceasta a ieșit pe ușă. Abia atunci Svelana a observat că mirele ei purta o haină dintr-un material necunoscut. În ce ești îmbrăcat? Unde este costumul tău? A întrebat ea, uimită. Ai luat acest sacou de la gunoi? Nu-l jigni pe bunicul meu. El a avut nunta în acest costum. Dar unde este costumul pe care ți l-am ales? Despre asta voiam să vorbesc. A costat prea mult și nu am putut să-l cumpăr. În ce sens? A întrebat fata, complet șocată. Andrei, ce s-a întâmplat? De ce spui astfel de prostii? Explică-mi. Svelana nici nu și-a dat seama când a început să-l zgâlâție pe Andrei de umeri. Liniștește-te. A încercat el să o calmeze. Sunt falit, iar ultimii mei bani s-au dus pe această nuntă. Nu mi-a mai rămas nimic pentru costum. Îmi pare rău. Adică cum? Ce înseamnă asta? A bâigeuit Svelana, căzând pe canapea în disperare. Vrei să spui că acum suntem săraci? Acum da, a recunoscut Andrei. Dar nu e o tragedie, nu-i așa? Vom trece împreună atât prin fericire, cât și prin necazuri. În curând, ofițerul de stare civilă ne va spune asta, iar noi vom fi de acord. Așa-i, soare? Andrei, așteaptă. Dar cum adică nu sunt bani? Ieri am fost la salonul de frumusețe și mi-ai dat o sumă considerabilă. Da, dar astăzi afacerea mea cu Oleg a fost un eșec. Am mizat totul pe o carte și iată ce a ieșit.
Poți să te superi pe mine, dar am încercat să-mi cresc averea. Mă vei ierta, nu-i așa? Se uita la mireasă cu o privire imploratoare. Nu cumva am cheltuit toți banii tăi? Trebuie să fi rămas ceva. Trebuia să fi rămas. Nu se dădea bătut Svelana. A trebuit să dau totul ca să nu acumulez datorii. Trebuia să plătesc compensațiile tuturor. Asta e miliarde, Sve. Nu e pur și simplu imposibil. În disperare, i-a strâns în mâini cutia cu bomboane, iar câteva picături de ciocolată topită i-au pătat mâinile și marginea dantelei fine. Svetic, dragă, vom reuși, promit. Andrei a încercat să o sărute, dar ea s-a dat înapoi, l-a împins, apoi a șoptit cu o voce răgușită. Trebuie să fiu singură, Andrei. Totul e în regulă. Poate ți-aduc apă? Nu, pur și simplu ieși de aici. Și te rog, nu te arăta nimănui. Andrei deja se bucura în sufletul lui. Planul lui a funcționat mai bine decât se aștepta. Svelana va trebui să facă o alegere, iar asta va arăta ce prețuiește mai mult, dragostea sau banii. Iar Svelanei i-a durut groaznic capul și a chemat-o pe mama ei. După ce i-a povestit totul, a văzut fața palidă și speriată a mamei și ea însă și a devenit și mai palidă de frică și confuzie. Mamă, ce să fac? Plângea fata, stricându-și machiajul. Ei bine, în mod clar nu poți să te căsătorești în această stare, a răspuns mama. Și, în general, nu ar trebui să te căsătorești cu un astfel de om. În lume sunt mulți bărbați care te pot întreține mai bine, draga mea. Îți vom găsi o partidă demnă. Ai atâția pretendenți. Dar, mamă, acesta este Andrei al meu. Ne întâlnim de 5 ani. Chiar și 10. Nu-mi voi da fiica pe un sărăntoc. Dar astăzi este nunta mea, în care el și-a investit ultimii bani. Mamă, mai bine anulează nunta decât să suferi toată viața, fetița mea. Mama a început să o mângâie pe cap pentru a o liniști puțin. Apoi a ieșit afară, a adunat toți invitații pe balcon și a anunțat cu o voce tremurândă de emoție. Dragi invitați, vreau să vă anunț o veste neplăcută. Miresei s-a făcut foarte rău și nu vom putea să desfășurăm ceremonia astăzi. Din păcate, nunta va trebui să fie amânată pe o perioadă nedeterminată. În jos au început să șoptească. Iar la femeie s-a apropiat organizatorul, care a început să clarifice câteva întrebări legate de plată și de acțiunile ulterioare. În acel moment, Andrei stătea lângă Tatiana. Toți erau șocați de cele auzite. Poate ar trebui să văd ce se întâmplă cu ea? S-a îngrijorat Tatiana, deja îndreptându-se spre intrare. Dar Andrei a oprit-o. Nu e nevoie, a spus el. Acum nu-i va fi mai bine, iar tu o vei presa și mai mult. Hai să o lăsăm singură cu mama ei. Ești cam trist. Ce ai pățit? S-a concentrat Tatiana pe problemele lui. Mi-au anulat nunta, a zâmbit trist Andrei. Nu cred că acum am motive să mă bucur. Tatiana i-a luat mâna și a strâns-o puternic. Voia să simtă că îl susține. Și el a simțit. Și i-a mulțumit cu privirea. Se pare că am pierdut, a spus el după o lungă tăcere. Probabil că Svelana nu va fi niciodată soția mea. Nu ar trebui să spun asta, dar poate că e mai bine așa? A spus cu precauție Tatiana. Au mers până la foișor și s-au așezat pe o bancă de piatră. A început să plouă, dar acoperișul le oferea adăpost. De fapt, eu am organizat totul, a recunoscut în cele din urmă Andrei. Tatiana l-a privit neîncrezătoare. Ce a vrut să spună? Voiam doar să o testez pe Svelana. Voiam să înțeleg dacă va rămâne cu mine dacă află că am devenit complet sărăcit. După cum vezi, rezultatul nu a fost cel așteptat. Consider acest experiment atât reușit, cât și eșuat în același timp. De ce eșuat? Un rezultat negativ este tot un rezultat, l-a încurajat Tatiana. Numai că niciodată nu ar trebui să-ți pui viața viitoare în joc. Cu un an în urmă nu m-aș fi gândit că voi anula propria mea nuntă. Totul era atât de aproape. Cu Svelana. Și totul părea că s-a prăbușit de pe o stâncă. Acum mă simt atât de rău. Parcă am pierdut o parte din mine. Nu am avut niciodată relații atât de apropiate, așa că nu pot înțelege, dar știu un lucru sigur. Te vei descurca. Mai ales că, din moment ce ai mințit despre bani, înseamnă că averea ta este încă intactă. Nu te liniștește asta. Svelana ar fi fost cu siguranță mulțumită. Și a râs vesel. Andrei a zâmbit. Da, Tatiana avea dreptate. Fericirea, desigur, nu constă în bani, dar nici prezența lor nu face viața mai gri. Dimpotrivă, o îmbogățește. După nunta ratată, Svelana, desigur, l-a părăsit pe Andrei și a făcut-o frumos,
în stil englezesc. A plecat în tăcere, fără să spună nimic și fără să ceară nimic în schimb. Asta a stârnit chiar și respect. Andrei s-a închis în casă timp de o săptămână, nu a răspuns la apeluri, nu a deschis ușa. Dar când a văzut un chip cunoscut în vizor, a decis să facă o excepție. Am venit cu un tort de consolare, zâmbea Tatiana. Îți place căpșuna? Da, a spus Andrei, zâmbind mulțumit când Tatiana i-a înmânat cutia cu tort roz. Vrei să bem o ceașcă de ceai? A propus Andrei și a lăsat-o să intre în apartamentul său. Wow! Ce dezordine ai aici! A observat Tatiana, admirând haosul teribil din locuința lui. Cum poți trăi așa? Cumva, a spus Andrei cu tristețe. Mi-am permis să mă întristez. Acum vorbesc cu un psiholog și mă simt mai bine. Aproape că am încetat să mă mai învinovățesc. Svelana m-a folosit cu adevărat, așa cum a vrut. Poate că e chiar bine că ne-am despărțit. Altfel, ne-am fi sfâșiat unul pe altul. Ce folos? Andrei a suspinat greu și a mers să prepare ceai. Tatiana a rămas în sufragerie. O singură întrebare o chinuia să spună sau nu. Această întrebare putea decide întreaga ei soartă. Să aleagă adevărul sau să rămână singură cu sentimentele ei. Alegerea era pur și simplu chinuitoare. Dar Tatiana a înțeles că Andrei trebuie să știe totul. Avea dreptul la asta. Așa că, atunci când băiatul a venit în sufragerie cu ceaiul tare, Tatiana s-a ridicat și a spus: Am o veste foarte importantă. Andrei s-a tensionat imediat. Pe fața lui s-au evidențiat mai bine obrazii, iar ochii s-au strâns. Te ascult. Mă străduiesc să fiu calm, a spus el. E ceva legat de Svelana? Te-a trimis ea. Știu că va fi foarte greu să auzi asta, așa că mai bine așează-te. A rugat-o Tatiana, fără a răspunde direct. Andrei a îndeplinit cererea ei și a privit-o cu ochii imploratori, care păreau să spună: Spune-mi, fosta ta iubită, Svelana, este însărcinată? Este însărcinată cu tine, a spus Tatiana, ignorând nodul din gâtul ei. Andrei nu s-a mișcat. Părea că s-a transformat într-o statuie de piatră. De unde știi asta? A întrebat el, după un timp, cu o voce uscată. Încă mai păstrez legătura cu ea. Adevărul e că nu mai vorbim ca înainte. S-a schimbat, dar asta nu e tot. Ce s-a mai întâmplat? A suspinat Andrei, deja obosit de aceste vești plăcute. Ea intenționează să facă avort. Ce? A sărit de pe canapea băiatul. Nu, asta nu trebuie să se întâmple. O va face, a dat din cap Tatiana. Nu-i trebuie un copil de la un om care s-a dovedit a fi un trădător. Asta sunt cuvintele ei. Eu sunt trădător? Doamne, ce și-a închipuit? Nu voi permite să-i omoare copilul meu. Când intenționează să facă avort? De asta am venit. S-a programat pentru astăzi, mă tem că poate deja l-a făcut, a recunoscut Tatiana. O, Doamne, Tatiana, ai fi putut să-mi spui toate acestea direct în hol. Nu să aștept să fac ceai, a înjurat Andrei, adăugând și un cuvânt urât. A alergat în coridor și a deschis ușa, punându-și o jachetă pe el. Unde te duci? A strigat Tatiana după el. După ea, dacă nu e prea târziu. Spune-mi adresa. Tatiana i-a scris numele clinicii pe mână cu un marker. El a dat din cap în semn de mulțumire și a spus doar: casa rămâne la tine. Tatiana nu știa ce să creadă. Poate că a fost greșit să-i spună. Ar fi putut să-și asigure dreptul la fericire. A avut o șansă să înceapă o relație cu el. Și, desigur, a pierdut această șansă pentru fericirea altora. De ce a fost atât de slabă? Se învinovățea și se condamna în același timp, iar asta o ucidea. Andrei, pe de altă parte, se grăbea cu viteză maximă spre adresa necesară. De îndată ce a văzut de la distanță o fată zveltă care urca scările spre clinică, Andrei a recunoscut-o imediat. Era ea, Svelana. Fără să se gândească, băiatul a sărit din mașină, lăsând-o pe drum și a alergat spre fosta lui iubită, strigând cu voce tare: Svelana! Svelana, oprește-te! Așteaptă! Nu face asta! Desigur, fata, auzind vocea cunoscută, s-a oprit. Un fior a trecut prin corpul ei, iar când Andrei a atins-o de mână, mâinile ei au devenit moi. Ce faci aici? A întrebat ea, surprinsă și confuză. Svelana, te rog, nu face asta, a implorat Andrei. Nu omor copilul nostru. Te rog, dă-i viață. Nu mă leagă nimic de tine. Nu vreau ca copilul să crească fără tată. Svelana a răspuns brusc, încercând să se strecoare spre intrare. Andrei a sărit mereu înainte și a oprit-o,
ținându-se de mâini și de haine. Nu, te implor, sunt gata să mă pun în genunchi. Andrei a îndeplinit imediat ceea ce a spus și a căzut în genunchi, încrucișându-și mâinile, implorând-o pe prietena lui să nu facă asta. Svelana se uita în jur, deoarece oamenii au început să se uite ciudat la ei. Ridică-te, a spus ea printre dinți. Nu atrage atenția. Hai, ridică-te repede. Andrei a ascultat și a început să o implore din nou în picioare. Svelana, ceea ce am spus atunci la nuntă a fost o glumă. Am vrut doar să glumesc cu tine, iar tu ai perceput-o atât de brusc. Știu că am stricat totul. Da, sunt un idiot, dar tu nu ești vinovată de nimic. Și copilul nostru nu este vinovat de nimic. Merită să trăiască. Svelana, nu sunt falit. Am bani. Te voi ajuta să întreții copilul. Voi plăti cât îmi spui. Putem încheia un contract de pensie alimentară. Cel mai important, nu face asta, te implor. Svelana a început să se clatine și, în cele din urmă, a cedat. Așa cum s-a dovedit, nici ea nu dorea cu adevărat să facă avort. Mai târziu, au mers împreună la plimbare prin parc, când, deodată, Svelana a slăbit. I s-a făcut rău și ar fi putut cădea pe asfalt dacă Andrei nu ar fi prins-o la timp. Svelana, Svelana, te simți rău? Repeta el îngrijorat, încercând să o trezească pe fată. A pierdut cunoștința. Băiatului nu-i rămânea decât să cheme o ambulanță. Tensiunea a sărit. Au explicat medicii când au dus-o pe Svelana în salon. O vom lăsa să se odihnească, deoarece gravidele suportă adesea astfel de leșinuri. Te rog, oferă-i cele mai bune condiții. Voi plăti cât trebuie, a cerut Andrei. Doctorul a dat din cap și a plecat la treburile lui. Andrei a intrat în salon, unde a stat lângă Svelana până seara. Îmi pare rău, l-a trezit asistenta, dar nu putem lăsa vizitatorii să rămână noaptea. Așa sunt regulile. Andrei s-a opus. Nu voia să o părăsească pe mama viitorului său fiu, dar totuși a fost convins că poate veni dimineața. Andrei s-a întors acasă la miezul nopții. Tatiana era încă acolo. Stătea la bucătărie la bar și bea vin. Fața ei era palidă. De unde ai luat? A întrebat Andrei prietenos, arătând spre paharul cu vin. La tine în minibar găsești și mai multe, a răspuns Tatiana, zâmbind. Ce mai face Svelana? Unde ai fost? Am convins-o să păstreze copilul, dar s-a panicat atât de tare încât a leșinat. Oh, îmi pare rău. Sper că acum e bine. Este în spital. Voi merge să o văd dimineața. Tot timpul, Andrei se uita la sticla de vin, iar Tatiana i-a propus să bea puțin împreună. Pentru sănătatea ta. Au ciocnit paharele și le-au golit în câteva secunde. Nu au ținut cont de faptul că vinul se bea foarte ușor, ca un compot. În curând, pe masă a apărut o a doua sticlă, apoi și a treia. Știi, a spus Andrei, semi-adormit și beat, voiam să-ți spun de mult. Acum este momentul potrivit. Tatiana. Cred că-t iubesc. Serios? Fata a râs ușor, care percepea realitatea ca pe un vis. Și știi, eu te iubesc și eu. Știu, a dat din cap Andrei. De unde? S-a mirat Tatiana, privind la el aproape cu frică. Am văzut. Crezi că ai putea ascunde asta bine? Am văzut totul. Numai că nu am văzut esențialul. În relațiile cu Svelana, eu am iubit doar eu, iar eu am fost folosit. De ce o mai ajuți pe Svelana, dacă s-a purtat așa cu tine? Cum pot să o părăsesc pe mama copilului meu? Ce? Sunt un monstru. Adică mă iubești, dar ai grijă de ea? Tatiana a râs din nou. Nu am grijă, a protestat el, doar îmi arăt grija. Și, în general, nu ne întâlnim încă, ca să-mi spui așa ceva. Atunci hai să începem. A propus Tatiana în glumă. Hai. Și Andrei a râs. Nu avem un dialog, ci mai degrabă o grădiniță. Sper că mâine ne vom aminti măcar ceva din această conversație. Ar fi trist dacă am uitat totul, a șoptit Tatiana. Poate mergem în dormitor? Dar Andrei a propus brusc. Tatiana s-a făcut roșie și a început să se agite. Nu te teme, a dat din os el, doar ca să ne amintim dimineața ce și cum și să ne trezim împreună. Ideea era nebunească, dar nu aveam altele, așa că nu-mi pasă. Hai, s-au culcat în pat și au început din nou să râdă. Părea prea ridicol și stânjenitor. Tatiana nu înțelegea nimic și a adormit foarte repede. Andrei a reușit să adoarmă abia după câteva ore. Desigur, dimineața Andrei nu a reușit să se trezească. Îi pulsa capul, iar a se ridica undeva era foarte greu.
În ciuda temerilor lor, el își amintea bine și complet seara precedentă. Ideea de a începe o relație cu Tatiana nu-i provoca niciun sentiment de rușine sau confuzie. Părea că a dorit asta toată viața, că și-a întors în sfârșit vela în direcția în care bate vântul. Bună dimineața, a suspinat Tatiana, venind la bucătărie. De ce am impresia că am bătut capul de o piatră? Nu-ți amintești nimic? A râs Andrei. Dacă sunt sinceră, nu prea. Îmi amintesc doar că mi-a fost bine când m-am culcat în pat. Stai, la Tatiana au început să ajungă fragmente de amintiri, iar inima i-a început să bată nebunește. Nu cumva a dormit cu băiatul prietenei ei? Cu prietenul ei însărcinat. Apoi, creierul a început să-i aducă noi amintiri, iar puzzleurile s-au unit. Se contura deja o imagine completă. Numai să nu-mi spui că eu. A început ea, dar Andrei a întrerupt-o cu un râs zgomotos. Tu ai propus să ne întâlnim, a spus el, spargând ouăle în tigaie. A strigat Tatiana în panică. Eu am acceptat, a adăugat el, iar fata s-a oprit imediat și a încetat să se agite prin cameră, ca o nebună. Adică, Doamne, chiar nu-ți amintești nimic? A râs Andrei cu zâmbetul său fermecător. Nu mă amintesc. Se pare că am băut prea mult ieri. Mie atât de rușine. Nu ai făcut nimic de care să-ți fie rușine acum. Liniștește-te. Mai bine spune-mi, mergi cu mine la spital? Să o iau pe Svelana? Trebuie să o iau deja? Nu ar fi împotriva ta să te iau cu mine. Nu ar fi împotriva ei, dacă nu m-ai lua cu tine. Îți imaginezi indignarea ei? Cea mai bună prietenă a ei se întâlnește cu fostul ei iubit, de care voia să se căsătorească. Las-o, ea nu a avut niciodată sentimente pentru mine. Iubește doar banii și, sper, va găsi o modalitate să se căsătorească cu ei. Totul e amuzant, dar și ea are sentimente. Oricât de mercantil ar fi, acum îi este rău. De aceea, astăzi o vor vizita tatăl copilului ei și cea mai bună prietenă. Fosta cea mai bună prietenă, l-a corectat Tatiana pe Andrei. Și fostul iubit, a adăugat el. Totul, ajunge cu certurile. Mai bine așează-te să mănânci și să mergem la spital. Trebuie să-i dăm lui Andrei credit. Gătește excelent. Tatiana a curățat farfuria și a cerut o porție în plus, dar, din păcate, nu mai era timp. Trebuia să meargă la Svelana, înainte ca ea să se fi gândit să plece acasă. La început a intrat Andrei în salon, apoi și Tatiana. Svelana se trezise deja și îi privea cu ochii cristalini. Ce mai faci? A întrebat Andrei. Acceptabil. De fapt, toată noaptea mi-au dat perfuzii. Mă doare foarte tare mâna, a răspuns Svelana, supărată. Ce cauți aici? S-a adresat ea lui Tatiana, uimită. Am vrut să te văd, a răspuns Tatiana, neînțelegând ce e rău în acest gest. Nu ai putea să mă lași câteva minute singură cu Andrei? Aș vrea să discut ceva cu el. Tatiana nu voia să plece, dar conștiința și respectul față de fosta prietenă o cereau. Cu o lună în urmă, erau de nedespărțit și își împărtășeau toate secretele. Cum s-au schimbat toate acestea, se poate spune, într-o clipă. Andrei, de ce ai adus-o aici? S-a supărat Svelana. Știai că nu-mi va face plăcere să-mi văd prietena care nu a făcut nimic când aveam nevoie de ajutorul ei. Am crezut că ai nevoie de sprijin aici. Tatiana s-a oferit să mă ajute, nu-i așa? Nu, dar nu trebuia să o aduci cu tine. Andrei, vreau să reluăm relația. Despre ce vorbești? S-a mirat el. Nu mai întreba, ca și cum nu ai înțeles. Totul este clar. Trebuie să ne căsătorim. A fost o greșeală. M-am enervat, iar tu ai venit cu o glumă proastă. Trebuie să încercăm din nou. Asta spui acum pentru că eu ți-am mărturisit că nu sunt falit. Andrei zâmbea, înțelegând totul. Nu, Andrei. Ce spui? Te iubesc. Am făcut o greșeală. Așa că hai să o corectăm pentru copilul nostru. Tu ai iubit doar banii mei, Svelana. Te rog, nu minți. Acum te văd printr-o lentilă clară. Nu-ți păsa de copil. Vrei să scad de el. Cum îți permite conștiința să vorbești așa? Svelana s-a enervat. Am vrut să scap de copil pentru că nu aveam cu ce să-l cresc. Eu sunt femeie. Cum pot să mă asigur pe mine și pe copil? Tu cumva ai confundat timpul. În secolul 21, femeile sunt de asemenea capabile să muncească. Uită-te măcar la Tatiana. A realizat totul prin munca ei. Nimeni nu a ajutat-o. Acum vei aduce în discuție pe Tatiana. Așa e. Stai. Svelana l-a privit pe el cu suspiciune.
Tu nu te întâlnești cu ea? Da, a dat din cap Andrei, dar acum nu voia deloc să vorbească despre acest subiect. Asta înseamnă că așa stau lucrurile, a zâmbit Svelana cu ironie, întinzându-se spre cei independenți și urâți. Asta este părerea ta despre prietena ta. Tu o vei numi pe această șobolană prietena mea. Eu i-am împărtășit un secret. Un secret. Ea ți-a spus totul despre sarcina mea. Este bine asta? Tu consideri că este o calitate bună a unei femei adevărate? Oprește-te, a răspuns Andrei brusc. Ieri te-am implorat să păstrezi copilul, dar astăzi am înțeles că este o decizie pur și simplu a ta. Nu mă derg de cuvintele mele. Voi ajuta să-l cresc atât material, cât și moral. Dar dacă decizi să faci avort, nu voi fi împotrivă. Este alegerea ta. Numai a ta. Ești foarte galant, dar eu voi lăsa totul așa cum este. Nu intenționez să fac avort, voi putea să-l cresc. Dar dacă tu încetezi să mă susții, voi apela la instanță. Se face. A fost de acord Andrei. Vrei să o chem pe Tatiana? Nu vreau să o văd, a răspuns fata cu dispreț. Cu tine mai pot cumva să comunic, dar cu ea nu. Lasă-mă în pace și nu mă atinge. Când Andrei a ieșit din cameră, Tatiana nu mai era nicăieri. Nu cumva a plecat acasă? Andrei a pornit mașina și s-a îndreptat spre casa ei. Își amintea prost etajul și numărul apartamentului, dar spera la noroc. Andrei a început să sune la ușă, să bată, să lovească și să amenințe că o va sparge. Începuse să se îndoiască dacă aceasta era ușa corectă. Când, deodată, s-a deschis, iar din această crăpătură s-a văzut fața udă a Tatianei. Plângi? S-a alarmat Andrei, încercând să deschidă ușa. Dar era pe lanț. Nu te băga, a răspuns Tatiana și a închis ușa. Andrei a început din nou să bată și, totuși, a așteptat sunetul deschiderii încuietorii. Tatiana era deja plină de lacrimi și mucus. A trecut în dormitor, pe podea fiind împrăștiate 1000 de șervețele de hârtie. Se pare că aici a avut o isterie. Tatiana, ce s-a întâmplat? A întrebat-o cu grijă Andrei. Am auzit conversația voastră. Pentru ea sunt un șobolan, iar pentru tine nu sunt necesară. Se pare că ai probleme cu auzul, dacă ai auzit așa ceva. Eu am spus cu totul altceva. Tu încă o iubești pe Svelana, nu? Nu poți să o lași să plece. De aceea am lucrat cu un psiholog și continui să lucrez până acum. De aceea te-am dus la spital, pentru că ieri ți-am mărturisit dragostea mea. Erai beat. Și tu la fel. Dar oamenii beți nu sunt lipsiți de judecată. Ei devin doar deschiși și cinstiți. Ca să afli adevărul, e suficient să îmbăți pe cineva. Cel mai bun detector de minciuni este alcoolul. Nu te-am mințit. Tatiana a început din nou să plângă. Și Andrei a îmbrățișat-o imediat. Te iubesc cu adevărat. Mi-e rușine că am luat băiatul de la prietena mea, dar nu pot să mordon inima. Acționez doar așa cum îmi cere. Tatiana, dacă mi-ai fi indiferentă, nu aș fi traversat tot orașul pentru a te vedea. Chiar crezi că vreau să fiu cu Svelana? Cu această șarpe mercantilă și ipocrită? Nu, dar nu știu. Niciun dar. Vreau să înțelegi odată pentru totdeauna. Te-am iubit încă din universitate. Da, am greșit și am plătit pentru asta. Acum pe umerii mei apasă o povară de responsabilitate. Da, voi deveni tatăl copilului Svelanei. Dar asta nu mă omoară dragostea pentru tine. Înțelege, ești cea mai bună persoană din viața mea. Cine altcineva mă poate înțelege așa? Nu pot renunța la copil și nu vreau asta. În el va curge sângele meu. Dar femeia care îl poartă nu este adevărata mea dragoste. Ne-am înșelat și ne-am ars cu această dragoste. Dar eu vreau cu adevărat să fiu doar cu tine. Nimeni nu poate să te înlocuiască. Nimeni. Tatiana asculta asta ca pe o rugăciune divină. Nu cumva aceste cuvinte minunate îi sunt dedicate ei? Nu cumva merită dragostea lui? A început din nou să plângă, dar de data aceasta de fericire. Oprește-te din plâns, te rog. Îi mângâia Andrei spatele. Te iubesc, Tatiana, te iubesc. Tatiana repeta aceste cuvinte în sinea ei ca pe o mantră. Te iubesc, te iubesc. Acest cuvânt plutea în aer și răspândea cel mai plăcut parfum din viața ei. Nu-i venea să creadă că totul este adevărat. Așa au trecut 9 luni. Tatiana a rupt toate legăturile cu Svelana. Doar Andrei le mai transmitea uneori vești unul despre celălalt. Uneori Svelana spunea ceva bun sau demn, alteori Tatiana îi dădea sfaturi despre cum să procedeze într-o situație sau alta. Apropo, voiam să-ți spun de mult,
a decis Tatiana să înceapă conversația la cină. Îți amintești de ghicitoarea de la acea petrecere după cererea ta? Îmi amintesc, a răspuns Andrei, mușcând din pâine. Așa că, aceasta eram eu. Trebuie să mărturisesc în sfârșit totul. Tu. M-am gândit de ce vocea mea era atât de familiară. E amuzant la mine. Nu, să mă apropii și să-mi spun sentimentele. Dar nu, asta e prea complicat. Mă apucă râsul. Mai bine să mă transform în o ghicitoare și să prezic destinul tuturor după mână. Dar prezicerea s-a împlinit. Și ai trișat. Știai totul despre viața mea. Tot ghicitorii știu deja asta. Tatiana a râs. Asta e menirea lor, să ghicească. Conversația lor a fost întreruptă de telefonul mobil vibrând al lui Andrei. A început. Naște! Striga mama Svelanei. Andrei s-a ridicat imediat de pe scaun, a alergat în hol să se îmbrace. Naște! Nașterea a început! A strigat el cu bucurie. Au alergat pe coridorul spitalului, încercând să găsească secția de nașteri. În cele din urmă, o fată care spăla podelele i-a ajutat. Desigur, nu i-au lăsat în secție. Au spus să aștepte. Tatiana și Andrei s-au așezat pe o bancă și au început să-și recupereze respirația după o astfel de alergare nervoasă. Crezi că Eduard se va naște cu ce culoare a ochilor? A întrebat brusc Andrei, pentru a se distrage puțin. Ați decis să-l numiți Eduard? S-a mirat Tatiana. Da, și ce? E rău. E urât? Ce? Spune deja. S-a agitat Andrei. Nu, doar neobișnuit. Numele e frumos. Râdea Tatiana. Într-un moment, ușa din coridor s-a deschis, iar o moașă a ieșit la ei. Cine este tatăl fericit? A zâmbit ea. Felicitări! Aveți un fiu! Mai târziu, Svelana le-a permis amândurora să-l ia în brațe. Tatianei îi era puțin frică. Se temea să nu cumva să-i facă rău copilului. Mulțumesc, a șoptit Svelana, ca și cum l-ar fi mulțumit pe Andrei pentru un astfel de cadou minunat al sorții. Îți mulțumesc, Sve, a zâmbit el, sărutându-și fiul. Mulțumesc că s-a terminat, s-a revoltat Svelana, iar toți cei prezenți au râs în cor. Când copilul a fost dus să fie spălat și cântărit, iar tânăra mamă a fost dusă să se odihnească, au încetat suspinele și oftările, iar agitația mamei Svelanei s-a stins, Tatiana a bătut ușor la ușă. Era foarte emoționată, dar această neclaritate o apăsa. Dorea să clarifice situația. Tatiana s-a apropiat de patul Svelanei și s-a așezat lângă ea. Svelana nu și-a schimbat poziția, a rămas întinsă pe spate cu un cateter în mână. Sve, voiam să vorbesc, a început Tatiana de la distanță. Despre ce? A întrebat Svelana. În vocea ei nu era nicio picătură de supărare. Despre noi și prietenia noastră. Știu de ce comunicarea noastră s-a stins. Dar nu vrei să o reînnoim? Să reconstruim podul ars? De ce mi-ar trebui asta, Tatiana? Cel puțin, eu sunt fata tatălui copilului tău. Așa sau altfel, va trebui să comunicăm. Mă doare, Tatiana. Mă tem să te las în noua mea lume. În acest an am devenit oameni complet diferiți. Da, recunosc că sunt extrem de mercantili și că l-am folosit pe Andrei. Mă doare că el a plecat la prietena mea. Și consider asta o trădare. Știu că e stupid, dar nu pot face nimic. Chiar dacă aș cere iertare? Iertare pentru ce? Eu însămi nu știu în ce ai greșit. În capacitatea de a iubi? Acest talent nu este dat oricui. De ce să te judec? Atunci care este problema? Sve, îți propun o soluție. Hai să încercăm măcar. Nimeni nu ne obligă la nimic. Ai ales un moment nepotrivit pentru a propune asta. Dar bine, când mă voi recupera puțin după naștere, voi putea gândi clar. Atunci vom vorbi. În general, în curând Tatiana a reușit cu adevărat să o convingă pe prietena ei că se poate încerca din nou. Totul a început în ziua în care Svelana a lăsat pentru prima dată copilul, Eduard, la ei cu Andrei. Prințul meu mic rămâne aici până seara, nu-i așa? Vorbea Svelana cu copilul, gâdilându-le ușor. Acesta râdea atât de tare, încât părea că paharele din dulapurile de bucătărie se vor sparge în curând. Tatiana era foarte încântată că Svelana îl numea pe Edic prinț. Era amuzant și drăguț în același timp. Dar unde pleci? A întrebat Andrei. Te vei mira. Dar eu merg la o întâlnire, a recunoscut Svelana. Da, nu doar voi puteți construi o viață personală. Atunci, mult noroc. A zâmbit el.
Svelana a ieșit din apartament, lăsând tânăra pereche să se ocupe de copilul neastâmpărat, care, imediat ce ușa s-a închis, a început să plângă. Ce ai? Îți e dor de mama? A luat-o pe brațe Tatiana. A început să-l leagănă, mișcându-le ușor dintr-o parte în alta. În curând, copilul s-a liniștit și a adormit. Atunci Tatiana a intrat în biroul lui Andrei, care lucra de acasă în acea zi, și a început să-i facă un masaj la spate. De ce nu te-ai făcut maseuză, Tatiana? Ei bine, îmi iese foarte bine, l-a lăudat Andrei. Oh, da, trebuie să termin medicina. Svelana nu a răspuns până seara. Tatiana și Andrei nici nu au observat cum au adormit pe canapea lângă pătuț. Iar Svelana s-a întors abia spre dimineață. Ei bine, cum e băiatul meu? Întreba Svelana. Andrei era puțin supărat. M-am gândit că te vei întoarce să-l iei seara, a spus el. Da, dar apoi planurile s-au schimbat. Am avut o noapte distractivă. Ei bine, acum ai un fiu, și el trebuie să fie pe primul loc pentru tine. Apoi te poți distra cu cine vrei. Bine, tată, a spus Svelana cu sarcasm. Îmi pare rău că v-am supărat. Andrei a vrut să spună ceva aspru, dar Tatiana l-a tras de umăr și l-a dus în bucătărie pentru o discuție. De ce te bagi la ea? Șoptea ea. Svelana abia a început să trăiască liniștit, să-și pună viața în ordine. Poate că va înceta să fie mercantilă și vrea să fie fericită. Iar tu? Înțeleg totul, dar Eduard nu are nici măcar un an. Primul an este întotdeauna greu, apoi devine mai ușor. Aici te poți chinui, a intervenit Svelana. Tu ai cerut să nasc. Și aceasta a fost doar prima dată când Svelana le-a dat copilul. În curând, a început să facă asta din ce în ce mai des, iar acum Andrei și Tatiana au început să se simtă părinți cu drepturi depline. Îi hrăneau, le schimbau scutecele, se plimbau cu el. Adesea primeau diverse reduceri în magazinele de articole pentru copii, ca tineri părinți, iar ei nu spuneau nimic. Documentele pentru copil nu cer să fie arătate. Dar într-o zi s-a întâmplat ceea ce cuplul nu se aștepta deloc. Odată, târziu noapte, Svelana i-a sunat. Stătea la ușă cu o valiză și cu copilul în brațe. Ce s-a întâmplat? S-a speriat Tatiana, gândindu-se că Svelana este în pericol. Totul este bine, dar trebuie să vorbesc cu voi, a spus ea serios și a intrat în apartament. Andrei s-a așezat la masa de prânz, iar Tatiana a turnat ceai. Vreau să plec, a mărturisit Svelana. Așa. S-a tensionat Andrei. Vrei să spui că nu-mi voi vedea fiul? Vreau să spun altceva, așa că te rog să mă asculți. Plec în Europa cu un italian. Ne întâlnim de 5 luni, iar lucrurile merg bine. Mi-a propus să ne mutăm în Italia. Acolo are o vilă minunată și are propriile sale vii. Toate acestea sunt minunate. Dar nu-mi spui că este din dragoste pentru Italia, nu? Svelana a suspinat greu. Vreau să vă las pe voi cu Eduard. Pe noi? De ce? S-a mirat Tatiana. Italianul meu nu vrea să audă de copil. Și, sincer, nici eu nu mă potrivesc pentru rolul unei mame bune. Mi se pare că prințului nostru îi va fi mai bine cu voi. Îți vei părăsi copilul pentru o aventură cu un italian? Andrei și Tatiana erau pur și simplu șocați. Înțelegeți, el nu are nevoie de un copil străin, iar eu, se pare, îl iubesc. Simt asta pentru prima dată. Andrei s-a gândit profund. Această propunere îi se părea ilogică și foarte ciudată. Tatiana a trebuit să-l convingă mult timp pentru a accepta să păstreze copilul, iar Svelana să plece pentru totdeauna. Andrei a fost de acord, iar Tatiana aproape că a sărit de bucurie. Au completat rapid și fără probleme toate documentele necesare. Totuși, a trebuit să se căsătorească urgent la oficiul stării civile. Din fericire, acolo erau feronii libere. Nu a fost atât de festiv cum și-ar fi dorit, dar a fost rapid. Puteau să sărbătorească și mai târziu. În curând, i-au condus pe Svelana până la ieșirea pentru avion. Atât lui Andrei, cât și lui Tatiana le era greu. Îmi va fi dor de tine, prietenă, a spus sincer Tatiana. Și mie de tine, a zâmbit Svelana. Ai grijă de el, s-a adresat ea lui Andrei. Este cea mai bună și de încredere persoană din viața ta. Și, desigur, a prințului nostru. Îți mulțumesc pentru el. Fii fericită, a răspuns Andrei și a îmbrățișat-o pentru ultima dată pe prima sa iubire. Cu Tatiana, au sărbătorit în cele din urmă cea mai frumoasă nuntă pe malul mării și au devenit cei mai fericiți tineri părinți. Am prezis prost soarta ta atunci, râdea Tatiana. Trebuia să adaug că totuși vei găsi dragostea, altfel părea că te-am condamnat la suferință.
Știam că voi găsi dragostea mea adevărată, a spus Andrei serios. Nu știam doar unde anume.